Profesia de farmacist este una nobilă, indispensabilă societății moderne, care contribuie la menținerea sănătoasă a populației, ajutând la tratarea bolilor și afecțiunilor populației. Dar cine este farmacistul Hipocrates? Este un membru al echipei de îngrijire a sănătății și joacă un rol cheie în furnizarea de servicii medicale și îngrijire farmaceutică de calitate pentru publicul larg. Sunt experți în domeniul medicamentului, sunt cei mai buni consilieri al pacienților. Sunt instruiți și educați să ofere pacienților sfaturi legate de utilizarea corectă a medicamentelor și să promoveze un stil de viață sănătos. Ei au o datorie profundă de a alinia munca profesiei cu nevoile oamenilor, pentru a le oferi ajutor în utilizarea în siguranță a medicamentelor. Ei îndeplinesc această îndatorie profesională atât prin dezvoltare continuă, autoevaluare, prin atenția oferită oamenilor pe care îi servesc, cât și prin sprijinirea eforturilor colective pentru a crea o profesie valoroasă pentru comunitate. Музыка и медицина – это близкие друг другу понятия. Если медицину мы знаем как деятельность по исследованию патологических и нормальных процессов в организме человека, а также по укреплению и сохранению состояния здоровья у людей, то музыка может передавать настроение, чувства, сопереживание. Слушая музыку во время тренировок, она увеличивает на 20% свою результативность, то есть она может устранить и боль. Eu, ca farmacist, recomand sportul pacienților mei. Recomand să faceți exerciții fizice matinale. În afară de medicamentele care le luați pentru a întări imunitatea, recomand să le combinați împreună cu sportul de zi cu zi. Конечно, музыка не является панацеей, музыкальная терапия не может вылечить всех болезней. Музыка и медицина – это два понятия, которые неотделимы друг от друга. Eu, ca farmacist a farmaciei Hipocrates, recomand tuturor persoanelor pentru a avea un mod sănătos de viață să folosească produsele EcoBio. Vreau să vă prezint o plăcintă de vatră. Recomand pacienților mei să pregătească în familiile lor mâncare naturală. Eu, ca farmacist, recomand un mod sănătos de viață. Azi vom pregăti o budincă din semințe de chia cu fructe, fiind ca un mic dejun sănătos. Semințele de chia este o sursă excelentă a acizilor grași, omega-3 și fibre. Aromaterapia este o terapie complementară utilizată în tratarea mai multor afecțiuni. Tratarea și prevenirea sunt două lucruri diferite. Mai este mai ușor să prevenim decât să tratăm. Uleiurile esențiale sunt folosite de mulți ani pentru înlăturarea unor probleme emoționale, problemele respiratorii, probleme legate de somn. Farmacistul Hipocrates recomandă uleiurile eterice pentru sănătatea dumneavoastră. Fiind în sezonul de vară, vă propun o socată din următoarele ingrediente: flori de soc, miere de albină și lămâie. Are proprietăți revigorante și de tonifiere a organismului. Aflându-mă în concediu de maternitate de la farmacie Hipocrates, mi-am găsit echilibru și hobby-ul de a confecționa echibane. Și recomand tuturor să aibă un hobby unde să-și deschidă sufletul,
să păstreze multe emoții pozitive și să-și găsească liniștea sufletească, confecționând ceva ce îi aduce multă putere, liniște și încredere în sine. Pentru un retreat complet, vă recomand somnul în natură. Iată și câteva beneficii. 1. Reduce stresul. 2. Îmbunătățește sistemul imun. 3. Respirăm aer curat. 4. Îmbunătățește ritmul circadian. 5. Expunerea la lumina zilei. Și desigur, somnul în natură îmbunătățește aspectul fizic. Haideți să fim frumoși!